Bună dragilor, sunt Diana și astăzi am pentru voi wrap-up-ul lunii martie. Îmi pare rău pentru lipsa mea din ultimele 2 săptămâni, însă am avut o perioadă aglomerată și nu am reușit să filmez mare lucru. Filmasem un unboxing de la editura Art, însă calitatea nu era foarte bună și am decis să nu mai pun. Astfel o să realizez un nou clip în care să cuprind acele cărți și ce am mai primit sau cumpărat în ultima perioadă. În luna martie am citit 10 cărți. Printre acestea sunt cărți destul de bune care mi-au plăcut și pe care o să vi le recomand. Haideți să începem! O carte pe care am început-o luna februarie și pe care am terminat-o în martie este Valul de viață de Lina Moacă. Am făcut deja recenzia acestei cărți, o puteți găsi pe blog și poate o să las linkul de asemenea în descriere pe recenzie. Mi-a plăcut foarte mult cartea asta, i-am dat 5 stele din 5, acolo puteți vedea părerea mea în detaliu. Este vorba despre dragostea de adolescenți care trec prin niște dificultăți pentru a fi împreună. Irina se întoarce din străinătate pentru a termina liceul, clasa a 12-a, în București, pentru a fi alături de bunicul său care este într-o stare de sănătate destul de precară. Aici se îndrăgostește de Robert, însă dragostea dintre ei va întâmpina câteva dificultăți, va fi chiar interzisă, veți vedea despre ce este vorba în momentul în care o să citiți cartea. Eu vă recomand cu drag. În continuare am citit 3 benzi desenate primite de la NetGalley pentru recenzie și a fost un experiment destul de interesant. Eu care nu citesc de obicei foarte multe benzi desenate, bineînțeles acestea sunt în engleză. Am făcut și o recenzie, tot în engleză, dacă sunteți interesați. Prima este Fate, volumul 1, de Jodie Hauser. Este despre un supererou, o tipă mai plinuță, atipică pentru un supererou, cel puțin cu ce am fost noi obișnuiți până acum, însă destul de amuzantă și mi-a plăcut destul de mult de ea, dar povestea nu mi s-a părut chiar atât de interesantă. Sper să aflu totul mai multe despre ea, poate într-un volum viitor. I-am dat 3 stele din 5 acestui volum și sper să am ocazie să mai citesc despre ea. Următoarea carte este The Dreadful Fate of Jonathan York, de Cory Merritt. Mi-a plăcut extraordinar de mult, de asemenea mi-au plăcut ilustrațiile, sunt asemenea unor caricaturi, poate mai mult pentru copii, după stilul autorului, însă povestea este extrem de amuzantă și plină de peripeții și chiar mi-a plăcut. I-am dat 5 stele din 5 și vă recomand cu mare drag, dacă aveți ocazia, nu o ratați pentru că merită. Și ultima bandă desenată se numește Golem. Este o poveste despre politica din Italia într-un viitor distopic, capitalist, de genul ăsta. I-am dat din nou 3 stele din 5, deoarece politica nu este un subiect de interes pentru mine, dar per total a fost destul de interesant și, cum am spus, dacă sunteți interesați de părerea mea, puteți găsi mai multe în recenziile mele. Acum să revenim la cărți. Am primit un e-mail la un moment dat că găsesc pe Google Play o carte în format, bineînțeles, electronic, gratuit. Și această carte este Substitut de L.E. White. Este o primă carte a unei serii distopice într-un univers în care oamenii au trecut printr-o criză extrem de dramatică și de atunci au muncit într-una și nu s-au mai bucurat de absolut nimic, nu mai cheltui bani, ci din contră i-au strâns și nu mai au timp efectiv nici pentru a face copii și astfel apare un centru de nașteri unde cele mai frumoase femei care nu pot lucra altfel sau femei care au fost, nu știu, într-o casă de copii, de exemplu, și nu au avut părinți și nu au avut altă situație decât să se descurce astfel, au fost obligate, nu obligate cu forța, însă au fost convinse că acesta este menirea lor, să aducă copii pe lume și sunt însămânțate artificial și vor naște copii pe bandă rulantă, să zic așa, pe care după naștere îi vor vinde. Este destul de ciudat, subiectul însă are sens dacă veți citi cartea.
Nu știu dacă mai este încă gratuită pe Google Play, dar puteți încerca. Mi-a plăcut foarte mult și am citit-o imediat ce am dat de ea, pentru că eram curioasă să văd despre ce este vorba și am meritat să spun curiozitatea, i-am dat 5 din 5. Sper să apară cât mai curând volumul 2, să aflu mai multe despre această serie. După cum vă amintiți, în luna martie am făcut și un live show împreună cu cei de la Cartepidemia, în care am vorbit despre cărțile lui Lewis Carroll, Alice în țara minunilor și Alice în țara oculinților. Până la live show nu terminasem Alice în țara oculinților, însă după acest live show am terminat și cartea. I-am dat 4 stele din 5. Mi-a plăcut mai mult prima parte acestei serii pentru copii, însă a fost destul de interesantă, deoarece anumite aspecte nu mi le aduceam aminte. Mi-a fost mult mai familiară Alice în țara minunilor, dar și aceasta a fost interesantă și a fost o plăcere să o recitesc. Apoi am trecut la o carte puțin mai serioasă. Aceasta se numește Me Before You sau Înainte să te cunosc, de Jojo Moyes. O carte pe care urmează să o citiți și voi, deoarece o să apară în română, dacă n-a apărut deja în aprilie. Este o carte extraordinară, am dat 5 din 5, mi-a plăcut nemaipomenit de mult. Probabil n-aș fi fost 100% de acord cu subiectul cărții sau modul în care este tratat subiectul dacă nu aș fi fost la medicină. Probabil că acum câțiva ani aș fi văzut lucrurile altfel, însă după ce am făcut neurologie știu ce înseamnă tetraplegia și știu ce înseamnă pentru familie o asemenea traumă și este o carte sensibilă, o carte pe care vă recomand cu mare drag. Nu știu dacă o să fiți și voi de acord, însă sunt tare curioasă cum o să interpretați voi situația. E o carte care m-a făcut de asemenea să plâng. N-am mai plâns de foarte mult timp la o carte. Asta pentru că au fost fie cărți pentru copii și nu a fost momentul să plâng, n-am avut de ce. Dar și pentru că nu mai sunt atât de sensibilă la anumite lucruri. Și totuși cartea asta a atins un punct sensibil și mi-a plăcut mult de tot. O să apară și filmul la iunie și sper să fiu acolo la cinema să-l văd. Dacă vreți să vedeți părerea mea în detaliu, puteți citi de asemenea recenzia pe blog. Se pare că luna aceasta, la majoritatea cărților, am făcut recenzie și pentru că după o carte așa de dramatică nu am putut citi altceva la fel de dramatic și am citit Ayla și Fregia de la Deci Bătrânețe, o carte pe care o citea la momentul respectiv sora mea, fiind pentru prima oară când citea Stephanie Perkins. Știți voi, Ana sau te Franțesesc, Lola și Bătul Treabă din Vecini și Ayla. I-am dat 5 din 5, mi-a plăcut extrem de mult și finalul a fost emoționant și faptul că toate aceste fete, Ana, Ayla și Lola, ajung împreună și se găsește așa un final oarecum cumulat a celor 3 cărți. Mi-a plăcut mult de tot și are ceva aparte Stephanie Perkins și știe cum să vorbească despre prima dragoste, despre adolescență și despre toate emoțiile care te cuprind într-o asemenea perioadă. Și mi-a plăcut mult de tot și vi le recomand, bineînțeles, dacă nu le-ați citit încă. Următoarea carte a fost Povestea Elei, de Gail Carson Levine, o carte pe care am primit-o de la editura Art și pe care ar fi trebuit să vă o prezint în unboxing-ul de care v-am spus la începutul clipului, însă o să vă spun acum, mi-a plăcut foarte mult, 5 din 5, am citit-o imediat ce am primit-o. Este o descriere a Cenușăresei în care nașa acesteia, Zâna, Lucinda, i-a oferit un dar mai ciudat, darul supunerii, și ea este obligată să respecte fiecare poruncă pe care o primește, lucru care este exploatat de surorile și mama ei vitregă. Mi-a plăcut foarte mult această descriere. Am văzut și ecranizarea acestei cărți, se numește Ella Enchanted, după titlul original din engleză, și actrița care o joacă pe Ella este Anne Hathaway și mi-a plăcut extraordinar de interpretarea ei. Am dat cărții 5 din 5 pe Goodreads, deoarece a fost ceva
deosebit ce nu citesc în fiecare zi și vă recomand de asemenea. Este în special pentru copii, dar nu numai. O să scriu de asemenea în curând și o recenzie a cărții. Nu uitați să-mi spuneți dacă voi ați citit-o și ce părere v-a lăsat. Și ultima carte care m-a băgat oarecum într-un reading slump, cartea se numește Hoții de frumusețe de Pascal Bruckner. Am auzit vorbindu-se despre această carte pe mai multe canale de YouTube și mai multe bloguri și am zis ok, dacă am cumpărat-o, haide să o citesc. Este foarte, foarte creepy. Este vorba despre 3 persoane care pun la cale un complot împotriva frumuseții și găsesc o modalitate destul de nebunească, să spun, să se răzbune pe persoanele care sunt foarte frumoase fizic, ei considerând că astfel aduc dreptatea pe pământ. Este un subiect destul de ciudat, implică și o doctoriță atipică față de ce aș vrea eu să găsesc într-un doctor și acest lucru mi s-a părut destul de interesant, însă este o carte problematică deoarece nu arată deloc ceva plăcut din contra niște situații teribile, niște aspecte ale vieții destul de macabre. Nu știu, eu nu citesc de obicei foarte multe cărți de acest gen și probabil de aceea am fost puțin afectată de cartea asta, am dat 300 din 5 pentru că a avut anumite lipsuri, dar de asemenea a fost foarte, foarte deranjantă. Sunt tare curioasă dacă voi ați citit-o, ce părere ați avut despre ea. Mi-a plăcut faptul că autorul încearcă să pună în discuție un subiect demn de cărțile de psihiatrie. Finalul mi-ar plăcut să fie un pic mai lung și să fie un final propriu-zis, nu modul în care a fost lăsată cartea. A fost destul de interesant și intrigant subiectul pentru a mă face să citesc în continuare. Povestea a fost un pic cam stranie pentru mine și acum că știu despre ce este vorba, nu știu dacă m-aș mai apuca de carte. Mi-a dat așa o stare de proastă dispoziție. Acestea au fost cărțile. Nu uitați să-mi spuneți și voi dacă le-ați citit, părerea voastră despre ele și de asemenea ce ați citit voi în luna martie. Eu momentan citesc daneza pentru Cartea Epidemia lunii martie. Sunt la jumătate, sper să termin până la live show-ul de duminică, dacă nu mă înșel, sper să nu se fi schimbat ziua, însă dacă o să apară schimbări o să vă anunțăm din timp. Vă mulțumesc frumos pentru atenție și până data viitoare, lectură plăcută! V-am pupat! Ceau!